Crenguță de brad, pistitea lunalt, lângă ei căsuță, ședeau bunicuță. Înspre munți privește și se tot gândește și mi-o dă la masă, te vini acasă, Dumnezeu o da. Doamne Zina, spuneți-mi și nouă, cum credeți, de la cine vine această surpriză? Doamna Maria. Așa? Dar cine-i doamna Maria? Doamna mea. Așa, dar mai sunt oameni care vă iubesc. Asta știți ce spune, că foarte multă lume vă iubește și nu vă puteți hotărâ la cineva anume, da? Noi mai avem un mesaj de felicitare și o să vă dați seama de la cine vine. O sfântă din icoane, cu fața sâmbitoare, cu părul ca de nea, de o bunătate rară, cu inima deschisă, așa-i bunica mea. De la Victoria. Dragă bunică, în această zi specială eu sunt departe, dar ți-am trimis inima mea mare. Fie ca ziua de 8 martie să-ți aducă toată fericirea și sănătatea de pe pământ, să porți mereu primăvara în suflet. Eu vreau să-ți mulțumesc pentru dragostea necondiționată care mi-ai purtat-o toată viața, pentru fiecare zi care ai petrecut-o având grijă de mine, pentru că m-ai susținut și m-ai sprijinit mereu. Te iubesc mult, mult! Cu drag, nepoata Victoria din Cipru! Ea este! Mulțumesc, mulțumesc! Ea astăzi o felicită! O felicit și eu! O felicit și pe Victoria și sănătoasă, crească mare, cu chelașii amândoi, ca amândoi strănepoței, și cu mama lor și împreună și bieti și sănătoasă. Dar v-a plăcut surpriza lor? Foarte! Foarte mare cu surpriză. Întreb fiecare zi, cine vine? Nu-ți spun bunică. Vica, bună ziua, Vica! S-a plăcut surpriza? Foarte tare. Dar ce mi-e de trimis așa pe Nicolas? Data viitoare. Uite, Nicolas doarme. A, ți-i îmbrățit că doarme. Mai e surpriză, spun la lacrimi, Vica. Ești nu știu ce să-ți spun, nu știu ce să zic. Mulțumesc. Spune mult sănătate și lumea mică ta. E, e făcut. Mulțumesc, mulțumesc! Dă-ne multă sănătate și să mai poată să mai stai cu noi mult, mult timp și să aibă grijă și de nepoței noștri și de copiii noștri și de tăți, cum a avut așa grijă cum a avut și de noi. Iată așa. Și mulțumim pentru tot. Mulțumim, mulțumim! Precum sunt florile ginga și soarele luminos, apele limpede și izvoarele cristaline, așa să fii și bunicuța noastră sănătoasă și mult sănătate doresc și să fii fericită și frumoasă cum e mereu. Mulțumesc! Ele vă apreciază pentru tot ceea ce ați făcut. Mulțumesc, mulțumesc și sănătoasă, să aibă noroc în viață, să ajung și ele bunică, străbunică, m-am ajuns și eu. Eu eram micuță, și-am e bunicuță, mă lua din mânuță și-mi făcea crociță. Și-mi spune cocuță, tu să crești înaltuță, să-și eu sănătoasă, să te ajung mireasă. Dumnezeu odat, legii de pastrat, chiar de ești plecat, să nu uiți de sat. Dar nici eu nu uit unde am crescut, pe bunica dragă, nu uit viața întreagă.